A fost o greșeală mare din partea lui Delea. Tu nu poți să fii așa în continuare dacă deranjezi atâția oameni. Dar nu cred că deranjezi. E simplu, trebuie să fii asumat în viața asta și să-ți asumi. Tot ce fac acum este greșit. Câte ori spun eu ceva, niciodată nu e în cal cu ceea ce spun eu. Niciodată la final. Cât poate să exagereze, să se victimizeze, este incredibil. O să fiu arătat cu deget. Pentru că, per total, tot ce s-a întâmplat, toată nebunia asta, e din cauza mea. Jocul este pentru comunicare, miza colosală. Oricât de teribilă, formidabilă și împovărătoare este experiența Survivor România, nimic nu se compară cu adrenalina unui joc. Ce final incandescent! Doru, Blaze, Marian, unul dintre voi va părăsi competiția Survivor România 2022.